Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Bun. A început citirea cu o arcană majoră. La baza pachetului avem așa: Regele de spade, 6 de cupe, Regina de bâte. O legătură aici, uite, cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. O conexiune, văd, cu o persoană mai rece, o persoană foarte rațională, care are multe planuri, multe strategii, este o persoană tranșantă, dar în același timp poate să fie și o persoană care clarifică foarte multe aspecte. Mai văd aici energia cuiva care fie este mai în vârstă, fie este vorba despre o persoană foarte înțeleaptă. Persoana aceasta a trecut prin multe evenimente în viața sa, a trecut prin foarte multe experiențe, să le spun, și acum cu siguranță aici te poate ajuta. Poate ești și într-o perioadă în care e nevoie să organizezi ceva sau e nevoie să rezolvi ceva legat de o instituție, de acte. Mai văd aici și o persoană cu uniformă pentru mine. Acum, pentru tine avem justiția, deci continuăm cam tot în aceeași energie. Justiția reprezintă și o legătură cu zodia Balanță, dar este un moment în care tu ai de luat o hotărâre, fie legată de familia ta, casa ta, prietenii tăi, poate o decizie în dragoste. Totuși, justiția aici poate să vorbească și despre un adevăr pe care îl afli. Justiția, bineînțeles, poate să reprezinte și un moment în care cumva e nevoie să cântărești ceva foarte bine. Unii poate aveți treabă cu actele, da, în perioada aceasta. Hai să vedem ce spune și tarotul. Avem 8 de monede, diavolul, o legătură cu zodia Capricorn. Pentru tine, ce văd aici, poate să fie și un moment în care te axezi foarte mult pe muncă. Aici atenție pe partea de exces. Mai văd și o perioadă în care poate te străduiești să vindești ceva, să repari ceva. Pentru unii văd și niște încasări care pot apărea, da? Deci bani care pot apărea. 4 de bâte, uite, o bucurie foarte mare pentru tine, din punct de vedere profesional sau ceva ce tu ți-ai propus îți iese. Da? Uite, avem o veste bună aici pe care o primești sau pe care poate ai primit-o. Pentru casa ta, 2 de monede, da? Un moment în care, uite, te împarți aici între două case, două familii. 2 de monede poate să reprezinte și un moment în care faci niște cumpărături pentru casă sau poate să reprezinte și un moment în care negociezi cu cineva, îți cauți un echilibru. Asul de monede, regele de bâte, regina de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. O discuție pe care o ai cu o persoană. Unii poate aveți un cuplu care vă este alături și care vă ghidează. În alte cazuri simt aici și faptul că e posibil să te sfătuiești cu cineva în legătură cu un loc nou, un obiect nou pe care îl cumperi pentru casă, poate pentru unii are legătură și cu o casă nouă, o persoană nouă, de ce nu? Dar văd că pentru casa ta aici, uite, reușești să dai la pace cu cineva anume. Văd un cuplu mai petrecăreț. Dar ce mai avem? Avem un 5 de monede și iar a apărut regele ăsta de spade. Voi aveți aici pe cineva. Da? E un bărbat mai ciudat, mai dificil. Omul ăsta fie are probleme de sănătate, fie are probleme financiare, fie se simte exclus de undeva, se simte dat deoparte. În curând, Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. În curând aici văd o conexiune foarte puternică pe care o ai cu un personaj
foarte respectați. Da? Poate să fie, nu știu, intru în contact cu un profesor, cu un mentor, unii poate aveți un examen, alții din contră, e posibil aici ca în curând să fiți nevoiți să învățați pe cineva, să predați ceva. Temperanța, cavalerul de bâte, o legătură cu un săgetător. Aici e ca și cum dai la pace cu cineva, da? Faci pace cu o persoană. Poate te revezi cu o persoană. Pentru unii poate să fie și o veste pozitivă pe care o primiți, fie de la un părinte, fie unii dintre voi reușiți aici să găsiți un punct de mijloc și pe ideea de căsătorie, posibil și asta. Da? 9 de spade. Cineva care e stresat. Da? Niște gânduri. Posibil ca persoana asta să te calmeze. Da? Și eu așa simt că este o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Poate să fie un prieten, poate e o colegă de la muncă sau un coleg. Pentru alții poate, uite, cineva care, uite, te ajută să pui lucrurile în mișcare. Pentru unii, în curând, aici văd și un drum pe care îl faceți către persoana aceasta sau poate persoana aceasta face drumuri în general sau e de la drum. Dar ce mai văd, uite, e o veste extrem de pozitivă care ți aduce multă împlinire ție. În viitor avem cavalerul de bâte, o persoană grăbită, o persoană pasională, glumeață, plină de viață, cineva care face lucrurile pe repede înainte. În viitor văd aici și o persoană dornică de aventură, cineva care vrea să aventureze undeva, cineva care vrea să se arunce cu capul înainte undeva anume. Hai să vedem în viitor. Opt de spade, 8 de bâte. Da? E ca o obsesie aici. Ca o obsesie, văd multă comunicare, iarăși. Pajul de monede. E ceva legat, nu știu, e o veste care, uite, poate să țină de o persoană mai tânără sau poate avea legătură cu un proiect nou, cu o nouă sursă de venit. Mai vreau o carte. E o persoană obosită, temătoare. Avem asul de cupe, 7 de monede. Poate să fie cineva care revine din trecutul tău sau pentru unii poate cunoașteți pe cineva nou, dar persoana asta parcă seamănă leit cu cineva care a mai fost în viața voastră. Da? Deci atenție, da? Să nu fie ceva la fel. Ce nu știi tu? Avem un rege de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce nu știi tu aici? Văd o legătură foarte puternică cu o persoană foarte sensibilă, blândă. Este un bărbat răbdător, e vorba de un bărbat care fie este spiritual, fie este un bărbat care vindecă, da? Fie e medic, fie e psiholog, vindecă sufletul, da? Sau știu eu, lucrează pe partea spirituală. Pentru alții totuși simt aici că este vorba și despre un bărbat cu o influență foarte mare asupra voastră. Poate să fie chiar și o rudă de sânge. Hai să vedem ce-i cu regele ăsta de cupe, ce nu știi tu. Ei, regele ăsta de cupe, uite, avem așa, cavalerul de spade și 9 de cupe. Ce nu știi tu. Cineva care are emoții, da? Să vorbească cu tine. E și cineva care reacționează aici din emoții. Poate e o persoană care se ceartă, poate e o persoană care are probleme dintr-un anumit punct de vedere. Doi de bâte, 10 de spade. Nu, 3 de bâte, 10 de spade. Cineva care e îngrijorat, da? Cineva care e îngrijorat în legătură cu un drum. Dar văd eu aici că regele ăsta de cupe pune punct la ceva. Sau fie trece printr-o despărțire, fie trece
printr-un moment în care închide ceva, finalizează ceva și posibil să fie și oarecum dureros. Doar că e o persoană care cam reacționează aici destul de ciudat din punct de vedere emoțional. Uite, poate să fie cineva care se gândește să vină către tine, să se apropie de tine. Poate e cineva care are gânduri și de dragoste, eu nu zic nu. Dar, repet, regele ăsta de cupe are multe lupte, e foarte agitat, e foarte temător, nu știe ce se întâmplă cu viața lui, nu știe ce urmează, își face tot felul de gânduri. Multă gelozie mai văd aici. Nu știu cine vă este, dar e un om mai ciudat. Poate să fie și cineva care are niște vicii cu luna, să știți. Da? În special dacă discutăm de lichide. Da? Poate să fie și asta. Hai să vedem ce zice acest tarot. Aoleu. Șarpele, ancora și florile. Da? Șarpele, ancora și florile. Ce văd aici, ce nu știi tu, e o hotărâre importantă legată de o tentație foarte mare pe care omul ăsta o are. Poate e cineva care e hotărât să-ți facă un cadou, să-ți facă o surpriză. Uite, cineva care are probleme în dragoste sau cineva care suferă din dragoste, mai poate să fie. Pe neașteptate, 10 de spade. Pe neașteptate un sfârșit brusc, da? Care se petrece. Tot pe neașteptate cu 10 de spade poate să reprezinte și un moment în care ceva se finalizează. Poate, știu eu, cu 10 de spade poate avea legătură și cu o persoană care se simte la pământ, da? Poate să fie și un termen limită, da? Care apare. Ia să vedem. Pe neașteptate. Roata destinului, 2 de bâte. Pe neașteptate. O schimbare de direcție, o schimbare de destin. Un drum, da? Pe care cineva îl face. Trei de spade, regina de monede, 8 de monede. O legătură cu zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și mai avem și zodia Leu. Na, cine, nu știu, se pune punct la o situație complicată, se pune punct la o agitație, la o luptă. O discuție aici complicată legată de ideea de timp pentru unii dintre voi. E ca și cum, nu știu, are legătură fie cu un termen limită, fie are legătură aici cu o întârziere. Ceva se petrece. Ce o să te mire? Roata destinului. Un eveniment neprevăzut care se petrece, un noroc pe care îl ai. Faptul că lucrurile se pun în mișcare, faptul că se întoarce roata, mai poate să fie. Ce o să te mire? Steaua. Steaua, regina de spade, împărăteasă. O legătură cu zodia Vărsător, zodia Gemeni, Balanță, Taur. E un noroc pe care îl ai. Fie legat de două femei, fie e ceva legat de o creștere profesională. E ca și cum culegi roadele muncii tale, sau e ca și cum treci de la teorie la practică. Apare lumina de la capătul tunelului în viața ta. Se luminează ceva. Pajul de spade, cavalerul de cupe. Ce o să te mire? O invitație la dragoste.
Da? Poate chiar și o veste bună pe care o primești. E aici o întâlnire, uite, cu o persoană iubitoare, blândă, deschisă. Iar aici mai văd un personaj foarte curios, care are multe idei pe minut, care vorbește mult. Poate, știu eu, prin intermediul acestor femei sau prin intermediul acestor persoane, ai ocazia să cunoști pe cineva. Avem secera, șoarecii și păsările. E ca și cum se pune punct la niște discuții complicate, se pune punct la niște discuții intense. Și avem așa, vulpea, crucea și vaporul. Ce o să te mire? O persoană vicleană de la drum, o persoană care suferă, o persoană care îți urmărește drumul sau persoana asta poate pleca, da? Adică și cum pleacă cu coada între picioare. Cineva e demascat, pentru că sunt niște măști aici. Niște măști care se dau jos de pe față. Gelozie și bani mulți. Aici ce o să te mire are legătură cu o persoană geloasă. Persoană invidioasă. Tranziție, schimbare, scrisoare avem aici și o bucurie mare. Deci o veste care ți aduce bucurie, doar că, repet, văd și o persoană geloasă sau nemulțumită sau cineva care are niște probleme, poate chiar financiare. Avem o întâlnire și o veste bună. Avem cineva dorește să te revadă și noutăți plăcute. Deci eu cred aici că în cadrul unei întâlniri tu ai parte de o bucurie foarte mare. Da? Dar are legătură și cu un personaj viclean. Hai să vedem ce zice acest oracol. Da? Și avem așa. A te muta, cineva este... Nu, a merge mai departe. Cineva nu este... disponibil emoțional, e o pierdere de timp. Și aici avem o vrajă a iubirii. Cineva iese de sub vraja iubirii și vede adevărul. Eventuale probleme de sănătate avem aici posibil. Avem o zodie de apă, rac, scorpion, pești, da? Iar apoi avem deschideți inima. Te va ajuta să atragi mai multă iubire. Și uite că mai e cineva se bagă în toată povestea asta. E o altă persoană, poate o prietenă, poate un coleg de la muncă, dar cineva se bagă în toată povestea asta. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.